canalul meu. Numele meu este Iva Mădălina și acest canal este despre Biblie și despre Dumnezeu. Dacă îți place și ești entuziasmat, dă un like și abonează-te. În videoclipul de astăzi voi vorbi despre cum poți să-ți găsești iertare la Dumnezeu. Biblia vorbește despre un singur mod, o singură modalitate prin care poți găsi iertare la Dumnezeu. Lasă-mă să-ți explic. Biblia vorbește despre faptul că nu poți să stai în prezența unui Dumnezeu sfânt și drept, plin de păcate. Trebuie mai întâi să fii spălat de păcate ca să poți să stai în prezența unui Dumnezeu atât de sfânt și atât de drept. Un Dumnezeu care nu minte, care nu schimbă părerea, nu există urmă de schimbare la El, nu se căiește, care are o înțelepciune atât de adâncă și o pricepere atât de mare, care a făcut cerul și pământul. Nu poți să stai în prezența Lui. Singura modalitate prin care poți sta în prezența unui astfel de Dumnezeu este prin Iisus Hristos. El a murit pentru păcatele tale. Ce înseamnă lucrul acesta? Înseamnă că eu acum trebuie să accept toate lucrurile acestea pentru mine personal. Trebuie să cred că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu, născut din Fecioara Maria și din Duhul Sfânt, că a venit pe pământ, că a îndeplinit atât de frumos toate profețiile din Biblie, a pătimit, a suferit, a murit și a treia zi a înviat. Astea toate trebuie să crezi că sunt pentru tine personal. Trebuie să te uiți la cruce și să spui: mulțumesc, Doamne, este pentru mine personal. Și astfel poți găsi iertare la Dumnezeu. Numai crezând în Fiul Lui, în Fiul lui Dumnezeu, Iisus Hristos. Slăvit să fie Domnul. Amin.